să cadă, domnești. Urcare plus coborâre. Nu, stai. Oh my God. Suntem aici cu Iusti, facem vlog. Primul vlog. Am plecat în excursie până la munte. Să bea apă de dracu. Am pierdut trenul din cauza lui, mi-a nerocitul. Bă, da, sunt curiștuietile, sau oamenii care de bine. Mergem până la Sinaia. Avem o întâlnire forță pe acolo, două fete frumoase, vă spun mai încolo care trebuie să se întâmple. Iusti a întârziat că au de nerocit, n-a venit metrou, a băgat și în scuze că n-a s-a putut. Nu, ce bine o pune în evidență lumina asta. Ce frumos sunt. Daci. Și Iusti. Gata, facem vlog acum. Mamă, e forță rău, deci chiar îți pare ce trebuie. Îți place, nu? Da, e ca lumea rău. Acum mergem până la munte. Este Iusti că știu că așa, un vlog mai romantic, mai nu știu ce, mai doar eu când m-ar veni. Da. Și... e să-și ia bani la el, că gondola e scumpă rău. O să vedeți voi, să vă filmăm acolo când ne dă biletul ăștia, ne? E 80 de lei, 1 milion, cel puțin, cam așa. Spart. Când am auzit asta, a zis că nu mai vrea să mă vine, vreau să dorm astăzi. Și am ajuns gata? Da, asta a fost. Am ajuns aici cu Iusti, suntem pe treabă, la Sinaia, frumos. Vremea este toridă și Iusti e forță rău. I-am zis acum că mergem la 2000, ăsta zice că doamne până la 1200 că e cam frig, adică e ok așa. Mergem până la Mega să facem așa o aprovizionare corectă. E vreme direct de vară. Direct de vară așa. Am zis mai bine să filmez la mare, dar n-a putut să fie, că am mai vrut să mergem la mare și am pierdut trenul de mare și am văzut la Brașov. În fine, nu asta e important. Ideea e că acum mergem să facem niște mici cumpărături și după aia ne auzim mai încolo de pe gondolă. Bun, deci vreau să vă spun că îmi bag cu ochelari Ce frumos de soare, iarna. Da. Bun. Și am ajuns la Brașov. La Sinaia, am ajuns la Sinaia. Acum mergem la cota 1400, nu cred că mergem la 2000, că e cam... La 2000, dar nu. E cam pușcărie. Hai că e mai plăcut acum. E ok vremea, dar eu știu ce curent o fi pe acolo pe sus. E ok. Da. Și acum testăm camera, că de-abia am luat-o, ieri am luat-o. Forță. Până la oameni, câte dă pe cameră? Am dat mult, foarte mulți bani am dat. Da. Eu te-am dat acum. Cam asta e, ne-am urcat și în gondolă. Aici cu Mihaiță. Deci mi-e frică să mor mama dacă vă mint. Deci la contul, deci la asta eu fac ceva, că se mișcă, face așa. Și știi acum să facă glume de aia prost, că nu-mi place că în excurs. Arată că schide ușa. Gata, s-a terminat. S-a închis. Ja, aici am rămas. Da, deci cum v-a spus și ăsta are frică de gondole, stați așa să... Și vezi că face urât de la vânt, de la ia să-ți face mă așa, știu. stânga, Eu n-am treabă, să cadă, domnești. Nu înțelegi? Și vezi că la vânt se mai oprești? Și avem voie să ne ridicăm în picioare? Nu, n-ai voie, să stai jos. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ia, Mihaiță. Mamă. Ia. Aoleu. Deci tu știi. Hai, ia! E perios, dar filmează că uite, aia zic. Deci fiți atenți, și ne-a zis asta la casă după ce că am dat 1.900.000 urcare plus coborâre, mergeți la 2000 că la 1400 în orat. Deci dacă... Mă, ce cadru strag de aici. Deci dacă prindem în orat la 2000, o înjurăm pe aia, înțelegi? Ne-am mutat și îi dăm direct la urmă. Acum să vedem. Oricum, cât am tras de Iustin să mergem până la 2000, domne, că nu, că e frică, nu știu ce. Dar ce dacă am mai venit până la Sinaia, nu să mergem până la 2000? E chiar frig. Oricum, e reci. Voi nu puteți să simțiți, dar... Nu simțiți, dar... Vă dați seama. Se vede până că e reci. Să vede. Ca să nu vă zic ce e și în Chilios, că și acolo e și mai reci. S-a încercat o glumă. S-a încercat o glumă aici, dar hai să trecem peste acest moment. Puțin awkward, așa. Mihaiță. Mie milă. Sunt bine rău. Eu uite în jos. Mamă, ce e să moară familia deja. Auzi, să nu faci mișcări, înțelegi? Ce, așa? Nu, stai ții cum ar veni, știi, uite că faci asta balans și ne oprim dracu, murim pe aici, înțelegi? Nu ne oprim, nu moare, nu are treabă. Ia deschide ușa. Păi n-are treabă. Păi nu, că ne-a închis, nu mai... Nu, că... Se deschide ea singură, știi? Uite, dacă vrei ai geam, să scoți mâna pe geam, vrei să nu scădă cu ea. Închide dracu când Nu, e închis dracu, închide și de aici. Hai, pune-te jos! Stai jos! Închide aici, că e periculos. Mi-e frică că ești din de-astea. Eu sunt mai sensibil, mai fac cu inima, mai... Ce sensibil, măi, să facem și de mine. Da, acum, doamnește, măcar să găsească filmarea asta. Să găsim filmarea acum, înțelegi? Că Da, altceva nu. nu mai contează. Eu n-am Da, e treabă bine. cu astea. Nu?
S-a oprit. Te speriam? Bă, un pic așa. Mihiță, zi ceva la camera aici, că facem vlog. Ce facem? Stăm pe telefon? Ce să mai zic? Că abia am tras asta să ieșim, să facem nu știu ce. Nu mai zic că era să... De fapt, am mai spus că era să pierde trenul. Și acum eu l-aș provoca pe Iosti să mergem și la mare, ce zici? Nu face acolo Tot în seara asta? Nu în seara asta. Aș fi mers, nu zic, dar... Mergem. Dar în ce caz? Ne simtem bine, afară e frumos, e forță. Mai era cu aia așa o leacă, dar ne descurcăm, ce dracu să mai zic eu acum. Dar chiar sunt greu să văd cum se aude cu ăsta, cu pământul sau ce dracu e tu acolo. S-aude. Are ăsta un microfon, zici că șterge praful, că nu știu ce dracu e. E pământul frumos, vede. Da. Oh, my Aoleu, God. deci toate astea, omul ce Deci Iosti cred că a filmat și n-a filmat de fapt, a? Sau care bază? Nu știu. Nu știi? Nu știu. Ne uităm după. Minge? Bă, un pic așa, uite, filmează în spate, să vezi că e ceață. Nu e ceață, mă, ia burigea, mă. Este. Ce dracu? Nu e, mă, ceață, ia burigea, mă. Dracu, mă, e și ceață, ești nebun. Să o gos. O, băi, zăpadă, băi! Vezi, și tu voiai să mergi până la 1400 doar. Eu cum, asta e 1400. Da, dar asta e zăpadă, asta așa, niște urme. urme, nu prea e zăpadă asta. Hai că e senina 2000 să-mi bau. Nu o să fie. E senina 2000 dacă Este 1400. Așa ne-ai stat la bilete că să ne ia banii, 1.900.000 amândoi urcarea să moară ăsta. Ne-a spart. Și ne-a spart de seama, mi-a dat Iosti 1.000.000 bani faci și am plătit cu cartul, știi, ca să se scape. Să vedem după la 2000 ce-o fi, ce mai facem, cum ne mâncat, dacă mâncăm ceva, dacă Am nu. uitat în ceață. E direct Milky Way, ești nebun. Mamă, mi s-au mutat urechile. Nu mai simt nimic. Singurii nebuni care merg la 2000. Gata, ne dăm jos. Mi-am pus ochelare de Matrix. Hai, ne pregătim. Pregătești. Că te bușești o leacă. Nu e problemă, ne descurcăm. Mergem acum la cealaltă telegondolă, acum suntem la cota 1400. Se deschide ușa, am ieșit. E zăpadă, e frumos, e ceață. Așa. Mergem la 2000 acum. Ia stai că e gheață și nu vreau să mă prăpădesc și nici camera. Minus 4 grade. Mihaiță, minus 4 grade. Minus 4? Minus 4. Bine. Scanăm aici biletul. Cu Mihaiță aici pe spate. Deci sunt, cum să vă zic, direct paralizat de fric, deci nu mai simt nimic și acum că vezi că urcăm până la 2000. Dar să vedeți că la 2000 ne-a zis, aoleu, Aoleu! la 2000, Mamă! Păi vere, ne-am urcat în montagne rus. Să moară. Ce are cum, urcând drept? să vezi și niște. Ăsta e drumul spre rai? Da. Bă, da, asta mi-e fric, că e prea liniște, ești nebun, deci asta nu face, nu se simte nimic. Să vedeți acum când ai stat de la bilete că sus e soare, deci am plecat de pe vreme mohorâtă. Ia uitați aici. Iar atât așa. Cavaș, hău. Hăurât? Direct. Mamă, să moară familia mea. Mamă, uite cum este lupul ăsta, vezi? Aoleu. Nu i-a văzut pe desubt, ești nebun. Direct. Auzi? Ce dracu zicea aia că e senin? E senin, nu știu ce. E senin, auzi? A, uite mă, altă trigondoră. S-a terminat firul, mă, să moară. Cred că da. Nu vezi că ia uite. Mamă, ești prost? Vrei, ne căcăm pe noi de frig, original. Da? Original ne căcăm pe noi de frig. Zici tu? Original ne căcăm pe noi de frig. Ești. Eu zic că ne descurcăm, ești nebun. Sta să vi-l arăt pe Iosti. E capul de răzgândă. Deci nu mai știe. Ce mă, eu? Încearcă să Eu zâmbească, să nu știu ce, dar nu prea. Eu sunt foarte natural. Da. El zice că eu sunt foarte chill. Dacă vreau deschid ușile și mă arunc. Maxim geamă de Iosti dacă vrei acum. Dar nu și te-a am sfătuit. net. Da, net e. Băi, vede, băi. Este. Bă, bate vântul de nebunește, bă! Să moară. Mai trebuie pe aici, pe lângă unde este. Dar rest, mamă, nimic nu se vede. Să-mi bag. Deci am intrat aducerea ele, că am intrat pe lapte, ești nebun? Asta s-a întâmplat aici. Ești prost, suntem în rai cu aia. Am ajuns și noi pe aici. Mă mir, la câte prostii am făcut, nu prea. Câte prostii am făcut, suntem direct în iad. Trebuie direct, nici acolo, ești nebun. Ieșim din ori, mă. Ieșim, uite. Și e cald acum, e mișto. Stai să Stai, dracu, și i-a zis lui Iosti că nu... Că e periculositate maximă telegondola asta, dar nu, că nu știu ce, că nu se vede nimic. Auzi, dar mi se pare că stăm așa cam într-o parte. Băi, mai așa. Murim! Se echilibră în balanță. Ce mă, că dacă... Trebuie să sar, mă?
Dacă ăsta e ultimul videoclip, știți ce s-a întâmplat aserii și gata, v-ați înțeles? Păi oricum o să fie postat, că n-are cine să posteze. Da? Poate găsește cineva la cap, știi, și... Da, că nu leopardul. Păi da. Mă văd tot? Te vezi forță, da? Bă, vezi că e vremea mai bună ca la 1400. Ok, frumos, am nimerit. Ține vremea cu noi. Eu ți-am zis? Dar mă că nu e zăpadă, sincer. Acum... Nu știu de ce nu e sincer. Că ar fi trebuit să fie. Da, e rec, gata. Multe saltări de la Cota 2000, dragii mei. Peisajul este unul fantastic. Lumea aici se dă pe zăpadă pe astea. E ce trebuie cum ar veni. Și aici vă prezentăm situația noroasă de la Sinaia. Uitați acolo gondola cu care am venit noi. Aia este. Dar vai apăsat să o liniță. Da, e bine. Forță. Am venit aici să ne luăm o cafea la... O Aici cafenea. am fost la o capeluță cu Iusti. Am băgat și Mi-a mai adus aici buldove. Am dat, am luat. Bună rog, capeluța. Ce mai am? Cafe, latte, de-astea Am ceva luat te o prăjitură, ceva. Am luat și prăjitură. Șmecherul. 20 de euro. Da, foarte rău. Uitați-vă un pic Și mai la acum stăm să așteptăm să vină trenul, cum ar veni. Problema este că oricum stăteam vreo 2 ore pe aici, trenul întârzie cam o oră. Deci din 2 ore s-au făcut 3. Bine că am bine mai devreme, că noi vreau să Bine că am mergem abia, dacă Iusti vrea să plecăm pe la 8 seara. penultimul, ultimul. Cred că tot la 8 seara plecăm în final. Posibil, da. Deci, n-ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea S-ar putea să îndeplinească, da, aia zic. Aia e, da. Și acum trec printr-un moment emoțional, mai nervos, Iusti aici mă încurajează, mă zice, dă sfatul. Prieten bun. Da. Iubirea cu alea, mai greu așa, mai greu. Da? Ce să faci? E ok. Acum, da, să treacă meargă. Da. Aia este. E forță.